Colecționarii de mașini clasice din Constanța și-au scos la plimbare bijuteriile pe patru roți. Spre încântarea trecătorilor, peste 40 de autovehicule de colecție au putut fi admirate în cadrul paradei de toamnă. Lustruite și bine întreținute, mașinile au făcut furor pe străzile Constanței, stârnind admirația iubitorilor de mașini clasice. Cei prezenți la retroparada toamnei au admirat mașini dintre cele mai vechi simboluri ale filmelor americane. Cel mai vechi exemplar pregătit de paradă a fost un Ford din 1929. Este vorba de un Ford Model A, fabricat în 1929. În acea vreme a fost destinată pentru lapte, pentru transportul de lapte. Ea este izotermă, iar eu mașina s-am restaurat absolut total, iar proveniența ei este din Uruguay. Un alt automobil care a făcut senzație a fost un Volvo fabricat în anii 70. Este mașina care am îndrăgit-o de când am văzut serialul Sfântul. Sigla Sfântului e deja pe capotă. Atunci am îndrăgit mașina și mi-am dorit s-o am. Mașina a fost carosată de un suedez, de un desenator de bărci, culmea, a reușit să deseneze o mașină frumoasă. Ce m-a impresionat, performanțele atunci, prestația mașinii în serialul Sfântul, care a fost o reclamă enormă pentru Volvo. Printre bijuteriile paradei se află și acest Cadillac Coupé de Ville 1959. A fost mașina preferată a regelui Elvis Presley și totodată preferată a colecționarilor de mașini clasice. Chiar dacă este costisitoare o astfel de pasiune, colecționarii investesc periodic în achiziționarea cât mai multor exemplare. În total am 52 de mașini, istorice 28, ca și investit, nu știu să vă zic o sumă anume. Sincer, n-am făcut niciodată niciun fel de calcul și nici nu mi-aș dori să calculez. Nelipsite de la paradă au fost și vestitele broscuțe nemțești, construite cu profesionalism, robuste și economice. Spectatorii acestei parade au fost încântați de frumusețea automobilelor clasice achiziționate atât din Europa cât și din America. Asta e una dintre cele mai frumoase mașini și una dintre cele mai bune și puternice pentru timpul ăla, dar și pentru timpul ăsta.